afară. Spinece, vine tip-tip, cu pași mici ca de copil, unde calcă talpa ei, crezi că urmă ghiocei, râde vântului în față, apa iernii o dezgea. Frigul spune, hai, du-te, du-te, ce mai stai? Și
fericită, că mamica mea iubit a venit a ziua și o baie să asculte o oare. Oh, Mati, e ziua ta, ce da o foaie măicuța mea și vreau că să știi când acest dau e dragostea mea, fără hota. Fluturaș, micuț și drag, du-te la măicuță în prag și șoptește încetișor că mi-e dragă și o ador. O ador și am să o ascult, că o iubesc nespus de mult. Îi urez zile senine, că muncește pentru mine. Mama, uite, am
mami, cea mai mândră dintre toate. Și cu dragostea ei mai și nespus în bunătate. Bravo! Și acum Nicol ne va recita o poezie frumoasă, scrisă de bunelul ei, personal, da? Nici o dragoste, în lume mare, mai puternică, mai casătoare, ca dragostea de mamă. În lume, mama mi te învață, îți dă drumuri, este bogață, îți luminează calea înainte, îți spune să vedem, să fii cu minte. De atât copii de lumea întreagă, cu drag să o iubiți pe-a voastră mamă, să o iubiți, să o stimați, mai mult ca pe oricine, deci numai ea, adevărat, va duce Domnul, va duce bucurie. Nici o dragoste în lume nu mi-e mare, ca dragostea de mamă. Stimați unici, acesta a fost spectacolul nostru de astăzi pentru dumneavoastră. Permiteți-mi să vă felicit și eu împreună cu copiii cu această zi frumoasă, sărbătoarea femeii, sărbătoarea mamelor. Să le fiți sănătoase, zâmbitoare, liniștite, așa cum vă știm noi, să emanați permanent energie pozitivă, să fiți grijulii, așa cum vă cunoaștem, gingași și să aveți primăvara în suflet mereu. La mulți ani și să ne fiți sănătoase!
din ei pentru copii, vorbesc clar, vorbesc frumos, vorbesc tare, nu le este frică să iasă în centru, să-și exprime ce au de spus. Chiar se vede o creștere enormă. Pentru asta vă mulțumim și ne plecăm. Dragi mămici, dați voi să vă adresez, din calitate de director, să vă adresez dușintele felicitări cu ocazia Sfântului Primăverii, cu ocazia Zilei Internaționale a Femeii, a mamelor, să ne fiți la fel de călduțe, frumoase, zâmbitoare, mereu pline de viață și să nu uitați că înainte de toate sunteți femei. Chiar dacă cea mai nobilă misiune a unei femei în viață este să fie mamă, nu uitați să fiți femei. Să vă aveți grijă de dumneavoastră, să fiți fericite, să zâmbiți, să vă vadă copiii fericite, pentru că asta le ajută să crească și ei copii fericiți. La mulți ani!